Vă salut cu drag, Lucian sunt și am deosebită plăcere de a vă prezenta în acest tutorial planul de marketing și compensație al companiei Music Network Company. Deci, despre ce vorbim? Despre ultima revelație a anului 2015 în domeniul network marketing, compania Music Network Company. Ceea ce este foarte important și ceea ce ne interesează pe noi, în primul rând, atunci când dezvoltăm o afacere, sunt formele de câștig. Formele de câștig și formele inițiale de câștig la Music Network Company sunt bonusul matricial, deci bonusul din matrice, bonusul lunar, bonusul global și bonusul de deschidere sau fast start bonus. În curând vom avea bonusul de la matricea diamant, bonus de mașini și excursii și extra bonusuri. Să trecem la explicație. Este vorba de o modalitate de desfășurare efectiv printr-o rețea personală, rețeaua clasică multilevel marketing, care aici este fără limită în lățime în stânga și în dreapta, deci poți avea pe prima linie oricâte persoane dorești, de la stânga de la dreapta sau de la dreapta la stânga, și în adâncime prin invitați, ai invitațiilor tăi în 8 nivele adâncime, deci poți avea venituri de pe 8 nivele în adâncime. Apoi deosebit este rețeaua matricială sau matricea de 2x2 sau din 2 în 2, care acceptă spillover. Deci pentru a se completa această matrice primești și din alte linii sponsoriale, nu numai din linia ta sponsorială, primești aici un partener pentru a se închide ciclul acestei matrice. Bonusul matricial, deci prin înscrierea în afacere și investiția celor $35, da, este vorba de acea investiție de $35 pe care am făcut-o prin încărcarea cu ajutorul procesorului 2 ClickPay. Ce primim? Iată ce primim. Primim 5 tichete de muzică sau 5 bușere, cum vreți să le ziceți, cu ajutorul cărora putem descărca muzică și o putem încărca pe diferite gadgeturi sau chiar pe calculator personal, și după aceea un loc bine plasat în matricea de argint, matricea de deschidere a afacerii. Această matrice, în momentul în care se închide cu ajutorul a 2 parteneri de afacere în echipa ta, obții un câștig de $60, da? Deci 30 și 30, $60, care automat sistemul îi reinvestește în deschiderea matricei de aur, da? Matricea de aur este investiție de $60, deci câștigul tău automat se investește în primul ciclu în deschiderea și ocuparea unei poziții matricea de aur, care îți va aduce un venit de $200, da? Și aceasta, evident, fără să fie nevoie de noi parteneri, și se face efectiv o încărcare sau o retroalimentare masivă, automată, fără să fie nevoie de aportul tău de promoter sau fără să aduci și tu personal partener pentru a închide aceste cicluri. Deci se fac automat. Mergem mai departe. Câștigul prin retroalimentare. Deci de fiecare dată când se închide un ciclu, se deschide un alt ciclu, da? Și aceasta se face efectiv, poate avea loc chiar din oră în oră, în funcție de cât de repede se închid respectivele cicluri, și generând câștiguri de 60 și de $200 la fiecare închidere de ciclu. Deci efectiv, numai din sistemul matricial trecem pe un venit rezidual fabulos, care pur și simplu scapă de sub control la un moment dat. Deci odată sau de mai multe ori pe zi se poate întâmpla acest lucru, în funcție de cum evoluează volumul de persoane care
intră în această afacere extraordinară, Music Network Company. Apoi vom avea posibilitatea de a alege să ne facem un bonus lunar. Deci putem deveni abonați pe statul Music Network Company, abonați și pentru a folosi produsele oferite, respectiv muzică, da? MP3, pentru că despre asta este vorba în această. Acesta este produsul acestei companii, Music Network Company, vinde muzică virtuală, muzică online, da? Și avem posibilitatea de a alege dintre aceste abonamente, respectiv 25, 50, 100 și 250 de dolari lunar plătibil, unul dintre acestea. Fiecare abonament asigură un volum de puncte, da? Deci respectiv aferent costului lunar. Deci dacă e abonament de 25, ai 25 de volum puncte, 50, 100, 250 de puncte, da? Ce asigură aceste abonamente? Deci aceste abonamente asigură în felul următor. Deci pe prima linie, pe nivelul 1 și 2, avem câștig de la abonament de 25 de dolari, avem câștig 10% din nivelul 1 și 2. Apoi la abonamentul de 50 de dolari avem câștig de nivelul 1 și 2 de 5% și respectiv de pe 3 și 4 de 10%. Și așa mai departe până la abonamentul de 250 de dolari care oferă procentaj de pe toate cele 8 nivele în adâncime. Și astfel putem genera diferite exemple, da? Deci la abonamentul de 25 de dolari, dacă ai 5 persoane, atunci profitul tău va fi de 12,50 dolari sau pe nivelul 2 de 62,50 de dolari, mai mult. La abonamentul de 50 de dolari, deci cu 50% puncte volum, vei avea câștiguri aferente la fel, 5%, 5%, 10%, 10% de pe fiecare nivel și așa mai departe. Se pot genera câștiguri fabuloase lunare, efectiv în funcție de evoluția rețelei tale sau evoluția matricială, da? Bonusul global se repartizează astfel. La investiția de 25 de dolari pe lună și 2 direcți activ ai procentaj de 2%, la investiția de 50 de dolari și 5 direcți activ ai procentaj de 5%, la investiția de 100 de dolari și 10 direcți activ procentaj de 7%, la investiția de 250 de dolari și 25 de direcți activ ai un procentaj de 10%, da? Bonusul global se repartizează din profitul global al companiei, se repartizează ție în aceste condiții, deci numai în aceste condiții, da? Volumul personal se calculează cu investiția lunară, deci cum vă spuneam mai sus, la costul aferent al abonamentului, acela este și volumul personal. Bonusul de deschidere sau cum mai place personal să numesc Fast Start Bonus, Fast Start Bonus. Deci dacă aduci 6 parteneri sponsorizați de tine în afacere care aleg să investească în afacere, îți recuperezi investiția de 35 de dolari, da? Deci cu 6 parteneri sau 6 conturi la care ești sponsor și care se activează cu plata inițială de 35 de dolari, îți recuperezi investiția de 35 de dolari sau cum se mai numește în internațional, Return on Investment, da? Bonusurile extra sunt bonusurile în excurții pentru lideri. La acești parteneri activi poți accesa aceste bonusuri de excurții sau bonusuri de tehnologie electronică. Vă mulțumesc că m-ați ascultat, sper că am reușit să mă fac înțeles prin explicarea planului de marketing. Ne revedem curând la un nou tutorial și vă urez o zi magică și toate cele bune!